Astăzi suntem la Rau Sandur sau plaja cu nisip roșu. Este o plajă cumva prinsă între ocean și munți în partea aia. De asemenea este și solstițiul de vară astăzi, cea mai lungă zi, 21 iunie. Este o zi perfectă ca să înțelegem ce înseamnă cu adevărat Islanda. O să plouă într-una. Însă chiar dacă o să încerce să ne ude până la piele, putem să ne bucurăm de peisaj. Din mașină, cred. Planul de azi era să mergem 2 ore cu mașina până în inima fiordurilor islandeze. Însă, pe drum, ceva ne-a captat atenția. Ne aflăm lângă ruina vasului Garthar pe A64. Vasul ăsta a fost lansat în același an cu Titanicul, 1912. A fost adus pe plaja asta care se află între două fiorduri în 1981. Ideea inițială era că va fi refolosit la un moment dat, dar n-a mai fost cazul, așa că vasul a rămas de atunci aici de vreo 40 de ani. Noi o să ne continuăm ziua superbă în Islanda, ne vedem mai încolo. Fără alte abateri, am ajuns la Þingeyri, un loc rar vizitat de turiști. Cazarea noastră de astăzi este într-un orășel cu nici 300 de locuitori care se cheamă Þingeyri și el este situat, ca și alte orășele prin care am umblat zilele astea, în inima unui fiord. Am ales să ne cazăm în sătucul ăsta pentru că se afla în imediată apropiere a unei faimoase cascade din zona fiordurilor, în căutarea căreia am pornit de grabă. Haideți să vedem dacă reușim să găsim cascada asta, e destul de mic, haideți să ne uităm împreună, da? Poate reușim să o găsim. Cred că am găsit-o, este foarte mică, sper că o puteți vedea, da? Este aia de acolo, sper că o puteți, da? Aia mică de acolo. Lăsând gluma la o parte, cascada asta absolut gigantică se numește Diniandi. Ăsta este cuvântul care semnifică sunetul unui trăsnet în islandeză. O să ajungem și la cascada mare, dar până la ea mai sunt încă alte 9 cascade de dimensiuni mai mici. Hai să le vedem treptat pe fiecare.
vă întrebați că deși asta este una dintre cascadele cele mai faimoase din Islanda, eu sunt absolut singur pe aici. Răspunsul este foarte simplu. Este ora 12 noaptea și de asta nu mai este nici țipenie de om pe aici. Într-adevăr, cascadele din Islanda pot fi foarte aglomerate, dar să știți că nu foarte multă lume depune un efort suplimentar și încearcă să fie singur pe aici. Așa că venind o idee mai devreme dimineața sau mai târziu seara, puteți beneficia de un loc ca ăsta doar pentru voi înși vă. Apropo, suntem foarte aproape de vârf. Ei bine, oameni buni, asta a fost Dinjandi, bijuteria fiordurilor de vest ale Islandei. Este într-adevăr una, zic eu, din top 3 cascade din Islanda. Urcarea până aici mi-a luat mie cam un sfert de oră, dar cu siguranță trebuie să vă alocați mai mult timp pentru că o să vă tot opriți să admirați cascadele intermediare. Din păcate pentru mine nu mai pot sta aici prea mult pentru că se apropie ploaia. Trebuie să merg la cazare pentru că mâine ne așteaptă din nou o zi plină. Ne vedem mâine! În episodul următor din Islanda. Fiorduri peste fiorduri. Dau de o blondă nărăvașă. Ne oprim pe un pod.